la Echilibru! Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi vorbim despre frica de intimitate. Deseori am vorbit despre imposibilitatea de a fi în contact emoțional, dar sunt și oameni care sunt într-un contact emoțional. Și culmea, par foarte afectuoși, foarte dornici de afecțiune, sunt foarte timizi, impresionanți de-a dreptul, adică au un comportament la care te invită să te apropii, te invită să faci mai multe lucruri. Ca de exemplu, sunt acei bărbați sau acele femei care sunt timide în abordare, dar transmit că ar vrea ca tu să faci ceva în acest sens. Ca și cum le-ar fi oarecum rușine. Rușine să facă mai mult, rușine să ceară mai mult, rușine chiar să-și dorească mai multă afecțiune, mai multă intimitate. Și totuși, în momentul în care această intimitate se întâmplă sau se apropie de intimitate, ei se retrag. Se retrag ca și cum au fost intruzați, ca și cum au fost forțați. Li s-a cerut prea mult, s-a insistat prea mult, s-a mers prea repede. Frica de intimitate presupune teama de suferință. Evident că lucrurile nu se opresc aici. Și atât timp cât avem o teamă de această suferință, avem și, normal, o teamă de iubire. Mai mult decât atât, avem și o teamă de abandon. Le-am pus în această ordine specific, pentru că dacă este un pic să deschidem de la o frică aparentă, mi-e frică să te apropii sau mi-e frică să rămân într-un contact emoțional cu tine, deschidem un pic mai mult și mergem către profunzime, le vom găsi pe toate acestea pe rând și împreună. Frica de abandon presupune, la rândul său, o frică de a nu fi suficient de bun să faci parte dintr-o relație. O frică privind propria persoană și nu celălalt, cum ar crede toată lumea. De obicei, când întâlnim astfel de persoane și încercăm să ne apropiem pentru că am fost invitați, mai mult sau mai puțin explicit, ceea ce observăm este retragerea celuilalt. Devine rece, devine indisponibil, devine capricios, începe și inventează tot felul de lucruri care par suspicioase și par că tu, cel care ai inițiat și ai vrut să te apropii, ai niște intenții ascunse, malefice, de a-l face să sufere. Faci această proiecție asupra dumneavoastră sau asupra celui care insistă sau care își dorește apropierea ca să-și justifice ieșirea. Dar în același timp transmite mesajul că totuși ar dori ca lucrurile să se întâmple și ar dori ca intimitatea să fie mai mare și ar dori să rămână, dar ceva îl ține. Și manifestă teamă, frică, în mod special. Poate uneori să devină agresiv verbal când se insistă prea mult. Dar de cele mai multe ori doar fuge, de cele mai multe ori doar tace, fuge, dispare, evită orice fel de contact. De la am fi putut avea totul, ceea ce lasă să se înțeleagă și invită la, dintr-o dată la o absență totală în care este aproape inevitabil să nu te gândești că tu, cel care ai inițiat, ai greșit cu ceva. Îți plantează o îndoială, îți plantează temere. În momentul în care revine, pentru că revine la un moment dat, apare ca și cum nimic nu s-ar fi întâmplat, ca și cum această pauză, această dispariție nici n-a existat.
și încearcă să reia lucrurile de acolo de unde au rămas atunci, ignorând complet toate emoțiile, confuzia, frustrarea, nemulțumirea, dezamăgirea care au rămas în urma lor. De asemenea, ignoră cu desăvârșire orice alt context din viața persoanei care a fost abandonată. Efectiv, se comportă ca și cum timpul acela pur și simplu a înghețat. Pur și simplu ați existat într-un univers paralel, suspendat în aer, în timp, fără niciun fel de contact uman, fără niciun fel de gând, fără niciun fel de emoție și fără niciun fel de relație umană. Fără absolut nimic, pur și simplu. S-a suspendat până la momentul la care se decide să apară din nou. Probabil că vă înfurie ceea ce spun, nu la nivelul la care să fiți revoltați, însă iritați și desconfortabili. Pentru că în realitate așa se trăiește. Acum, pentru că produce atât de multă confuzie, oamenii își pun întrebări. Am făcut ceva, am greșit, am fost prea rapid, am insistat prea mult. Ce anume s-a întâmplat? Cu ce am greșit? Pentru că în momentul în care se întoarce cu e vina mea. Știu, a trecut prea mult timp, știu, e vina mea, fără nicio problemă. Însă aș vrea să o reluăm de acolo de unde am rămas. Acolo de unde am rămas presupune o jumătate de pas către acest contact emoțional. Majoritatea persoanelor cad în această capcană și zic ok, hai să încercăm, hai să vedem dacă se poate face ceva. Ei bine, nu se poate face nimic, pentru că în momentul în care are din nou contact și din nou se apropie, pentru că astfel de persoane care au frică de intimitate au o foarte, foarte mare nevoie de intimitate, o foarte mare nevoie de afecțiune și ca atare se comportă de așa manieră încât intimitatea se creează foarte rapid. Dar de asemenea, în momentul în care o simt din nou, încep și devin disconfortabil, chiar dacă își propun să nu mai plece, poate rezistă un pic mai mult, rezistă în stres, în agitație, în hipervigilență, în hipersuspiciozitate, dar tot pleacă. Este vorba despre o incapacitate de a trăi iubirea, plăcerea, bucuria. Pentru că în subsidiar sunt foarte multe idei negativiste. Nu sunt în stare să fac față la asta. Dacă rămân în relație, voi fi înghițit, voi dispărea. Mă înghite relația, mă înghite partenerul, partenera, cu cât știe mai multe despre mine și cu cât este mai aproape despre mine, cu atât nu o să mă vrea mai mult și cu atât o să plece și mai departe. Voi fi abandonat, voi fi părăsit. Dragostea este un lucru rău. Dragostea înseamnă suferință. Nu pot să fac față la suferință. Nu pot să fiu un partener bun. Și ca atare, tot comportamentul este în a-l suspiciona pe celălalt care are intenții malițioase, că tot ce face este pentru a-și bate joc, pentru a răni, nu se deschide realmente emoțional niciodată, dar în permanență are această balanță între sunt și nu sunt acolo pentru tine. Între îmi doresc și nu-mi doresc să fiu cu tine, îmi doresc și mai ales nu-mi doresc să fie aproape. Cu cât ești mai aproape, cu cât toate aceste idei și starea de disconfort și stresul se acutizează la cote clinice, le spunem noi,
adică la nivelul la care își pierde controlul. Nu suportă să-și piardă controlul. Tocmai de aceea spunem că este o frică de intimitate. Pentru că intimitatea presupune autenticitate. Una este să am nevoie de afecțiune, să am nevoie de intimitate emoțională, în condițiile în care intimitatea emoțională nu se bazează pe relația sexuală. Relația sexuală vine ca o împlinire a relației emoționale. Este vorba despre relația emoțională de încredere, susținere, afecțiune și reciprocitate. Adică intimitatea emoțională presupune ca eu să-mi dezvălui vulnerabilitățile, latura mea sensibilă, simțindu-mă în siguranță să fac acest lucru. Iar asta nu pot să o fac decât atunci când sunt autentic, când sunt eu, în adevăratul meu eu și în adevărata mea plenitudine. Cu bune, cu rele, cu poate dificultăți, poate capricii. Dar este important să fiu autentic. Fără autenticitate nu pot avea intimitate. Ori astfel de oameni sunt învățați că autenticitatea se pedepsește. Autenticitatea este rea. Dacă cineva știe cine ești, este exact motivul pentru care te va abandona. Te va respinge, te va exclude. Vedeți aici, în frica de intimitate nu se pune problema de jenire și umilire și rușine, cum este la narcisic. Și este vorba exclusiv de capacitatea de a-mi dezvălui vulnerabilitățile. Vulnerabilitățile mele sunt în mâinile altcuiva care poate să-mi facă rău cu ele. Da, după cum sesizați bine, este vorba despre o paranoie. Da? Vulnerabilitățile mele sunt mai vulnerabile decât ale altor oameni. Eu sunt mai de rănit decât ceilalți. Adică doza aceea de unicitate, de exclusivitate. În mod normal, oamenii au vulnerabilități. Însă, persoanele care au frică de intimitate au o vulnerabilitate mult mai mare exact față de apropierea unei persoane. Deși sunt avizi, sunt flămânzi de această afecțiune și această apropiere, sunt avizi și flămânzi de a fi acceptați pur și simplu că există. Ca să nu mai trăiască cu această presiune, acest stres, această frică de a fi exclus, abandonat, respins, au o nevoie avidă de asta. În momentul în care se întâlnesc cu această probabilitate cât de cât, fug complet. Pentru că în mintea lor funcționează împlinirea autoprofeției. Dacă eu intru în relație și îmi permit să fiu vulnerabil, mă va abandona. Lucru pe care îl și pun în aplicare. Întotdeauna își găsesc ca parteneri oameni reci, care nu sunt disponibili să iubească. Oameni reci cărora le convine distanța, care nu sunt capabili să fie într-o relație emoțională. Creează acel basm, acea iluzie a iubirii și a fantezia îndrăgostirii, aderă la acea fantezie pentru că este doar în minte, fiind în minte nu se apropie de mine, nu trebuie să mă implic, pot să plec oricând, însă în același timp își doresc ca acest tip de relație să dureze foarte mult și să repare această rană a abandonului. Evident că nu are cum să se repare cu o persoană care este în incapacitate de iubire. Evident că nu are cum să se producă această reparare în realitate atâta timp cât toată povestea este doar fantasmatică. Pentru că știm foarte bine că cele două planuri, fantasma cu realitatea, nu prea se înțeleg, adică nu pot să visez ceva și să se și întâmple. Deși sunt persoane care afirmă acest lucru, voi vorbi într-o ediție viitoare și despre asta, se numește gândire magică.
în momentul în care îmi imaginez că doar prin propria mea putere de a mă gândi la asta se va întâmpla ceva. Este gândire magică, este fantasmatică, nu se produce în realitate. Lucrurile din realitate sunt, n-aș putea să spun total separate de ceea ce ne gândim, visăm, așteptăm, dorim. Puntea, liantul care face o dorință, un vis să devină realitate și să se întâmple, este propria noastră determinare și acțiune. Este singurul lucru. Altfel, un vis rămâne un vis, iar o realitate rămâne o realitate. Iar realitatea cu visul întotdeauna vor fi cel puțin paralele, dacă nu contradictorii. Ori se bat cap în cap și produc confuzie, ori n-au nicio treabă una cu cealaltă și aici intervenim pe zone de psihoză în care visul interferează cu realitatea la nivelul la care se suprapun, se interferează, dar nu se influențează una pe cealaltă. Este esențialmente sau ca efect, aș putea să spun, o temă de angajament. Păi, dacă mie mi-e frică să trăiesc intimitatea și fug de ea în mod activ, chiar dacă mi-o doresc, face ca un angajament să fie imposibil. Că nu pot să spun că este improbabil că unii dintre ei încearcă, totuși, cu multă frică, cu multă reticență, încearcă, deși își iau parteneri răniți, mai răniți ca ei. Mai răniți ca ei pentru ca rana partenerilor lor să fie mult mai amplă, mult mai dureroasă, frica lor de a suferi, nevoia lor de a fi iubiți și acceptați să fie mai mare ca a lor. Puși cumva în perspectiva salvatorului, pot să ascundă și să bypasseze propriile răni. Bineînțeles, este un ciclu vicios, pentru că în momentul în care intră în contact cu rana unei alte persoane care necesită îngrijire, asumare, determinare, grijă, răbdare, adică implicare și intimitate emoțională, bineînțeles că primul răspuns este fuga. Poate, luându-și un jumate de angajament, sau cel puțin încercând, să aibă tentativa să încerce să-l compenseze pe celălalt, să-l mângâie, să îi ofere puțin, bazându-se pe faptul că vulnerabilitățile sale nu sunt expuse, vulnerabilitățile sale nu sunt vizibile, la fel și eșecul. Rămâne undeva o poveste, o istorie în trecutul său. Însă în contact direct cu suferința altcuiva se activează propria suferință. În contact direct cu nevoia disperată a altcuiva de a aparține, de a fi acceptat și de a fi iubit, se activează și se amplifică propria nevoie și totodată frica de a o atinge. Deși teoretic această relație ar trebui să repare nevoia de afecțiune, de intimitate și să fie la un nivel la care rezonează exact pe vulnerabilitate, adică teoretic ar avea potențialul să repare, în plan practic nu face altceva decât să accentueze această frică și, cum spuneam mai devreme, să conducă spre profeția autoîmplinită. Adică, vedeți, toate comportamentele pe care le fac sunt sub influența fricii, sunt decise de frică, astfel încât, în plan real, să saboteze această nevoie reală de a funcționa, de a fi acceptat, de a fi iubit, primit, păstrat. Da, este o buclă care se tot repetă. Cum spuneam și mai devreme, un cerc vicios din care persoana se simte captivă și nu poate să scape. Și la un moment dat ajunge să-i facă rău celuilalt doar ca să nu mai fie nevoie să se uite la sine. Doar ca să aibă un sentiment de control oarecare, cât de cât, asupra situației.
ești indisponibil, mie îmi convine, dar eu am nevoie de mai mult. Dar dacă tu îmi dai mai mult, eu fug și tu îmi reproșezi că am fugit și te-am abandonat. Lucru cu care eu nu mă pot împăca și mă întorc și o luăm de la capăt. Este o oscilație permanentă și, inevitabil, conduce către a goni oamenii, a-i distanța, a-și bloca această șansă de a fi în intimitate. Vă invit să nu vă lăsați păcăliți de această manifestare a nevoii de acceptare, pentru că frica de intimitate este mai mare decât nevoia de acceptare. Chiar dacă această nevoie rămâne și cu cât este mai nesatisfăcută, este mai puternică și provoacă mai multe disfuncții și afectează capacitatea de adaptare și de a trăi în cele mai profunde feluri, acești oameni nu sunt dispuși să renunțe la frică, pentru că frica i-a protejat. În experiența lor de viață au învățat că să iubești este periculos, că atunci când încerci să te apropii, te înghite și te pierzi. Ca atare ei fug și fug din nevoia de a se proteja și de a continua să existe. Plâng în continuare după nevoia de iubire și în continuare fug. De asta am spus că vă invit să nu vă lăsați păcăliți, pentru că este o ciclicitate pe care ei au nevoie să o trăiască și la care nu vor renunța. Oricât de îmbietoare este oferta lor, oricât de sfâșietoare și de impresionantă ar fi, în realitate nu se repară. În realitate, nevoia lor de afecțiune rămâne întotdeauna pe locul 2. Protecția și valorificarea fricii că ea are grijă să nu sufăr din nou, chiar dacă pierderile pe care le resimte una după alta sunt tot suferință și una mai mare decât dacă ar rămâne într-o relație, nu va renunța la ea. Și nu este un lucru pe care și-l propune, nu este o alegere pe care o face, ci este subconștientul care decide și care lasă temerile să umble libere. Tocmai de aceea vorbesc mereu despre alegere. Nu există om pe suprafața pământului care să nu fie avut decepții, suferințe, dezamăgiri, pierderi, eșecuri, care să nu aibă vulnerabilități și sensibilități. Însă, ideea este ce facem cu ele. Dacă alegem ca ele să ne conducă viața, dacă alegem ca frica să vorbească pentru noi, să decidă în locul nostru, pentru că frica nu va alege niciodată fericirea. Sunt opozante și dacă avem fericire, nu mai avem frică și atunci frica dispare. Și dacă dispare frica, cu noi ce se întâmplă? Aici vine alegerea. Trebuie să-mi dau voie să-mi aleg viața și nu un mecanism de apărare să aleagă pentru mine. Pentru că mecanismul de apărare își face treaba cu intențiile cele mai bune, dar viața mea trece și eu nu rămân cu nimic. Alegerea întotdeauna va aparține. Chiar dacă pare greu, dificil și uneori chiar imposibil de aplicat. Alegerea există și va exista mereu la îndemâna dumneavoastră. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbour, și până data viitoare rămâneți în echilibru.